Pe drum. Ok. Bun. Haideți să mergem deci să continuăm ideea. În versetul 5, însă nădejdea aceasta, deci nu înșală. Și de ce nu înșală nădejdea asta? Adică, deci, de ce suntem siguri că avem parte, versetul 2, da? De nădejdea slavei lui Dumnezeu, de prezența slavei lui Dumnezeu. Normal că pentru că suntem împăcați cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu l-a dat pe Hristos și acum tot ce a făcut Dumnezeu are, cum să spun, primește un nou sens sau o nouă definiție și definiția este dragostea lui Dumnezeu. Însă, cuvântul acesta, dragostea lui Dumnezeu, zice că a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Deocamdată Pavel aici nu ne spune foarte mult despre ce înseamnă Duhul Sfânt, despre rolul pe care îl are. În capitolul 8 o să vorbească mult despre Duhul lui Dumnezeu și despre rolul special pe care Duhul lui Dumnezeu îl are. Aici doar deocamdată atât ne spune că ceea ce Dumnezeu a făcut în Hristos pentru noi se poate comasa în acest concept de dragoste. Și în același timp această dragoste a lui Dumnezeu devine accesibilă nouă prin Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Știm de altundeva, de aici deocamdată nu știm, dar din Efeseni 1, Efeseni 4, 2 Corinteni 1, știm că Dumnezeu, pentru toți care cred în Hristos, da? Îi sigilează, pur și simplu îi sigilează prin Duhul Sfânt, care este o arvună, care este o garanție că sunt mântuiți sau că aparțin lui Dumnezeu. Da? Asta este ideea importantă. Dar în același timp, aici se poate înțelege, și eu aș înțelege ambele sensuri. De obicei se crede că este vorba doar de dragostea lui Dumnezeu și cam din context așa apare, dacă mă refer doar la contextul capitolului 5. Dacă mă refer și la contextul capitolului 8, deja și a doua parte este valabilă pe care o să o spun imediat. Deci ideea este că dragostea pe care o are Dumnezeu față de noi, și asta o să demonstreze în versetele 6, 7, 8, 9, 10, 11 Pavel de acum înainte. Da? Deci dragostea lui Dumnezeu față de noi, modul în care ne-a iubit, o certifică prin Duhul Sfânt. Veți vedea în capitolul 8 că Duhul Sfânt ăsta are un rol foarte complex. Învinge firea păcătoasă. Duhul Sfânt mijlocește atunci când omul nu mai poate. Duhul Sfânt ajută pe om atunci când este greu. Duhul Sfânt corectează rugăciunile celor care se roagă înspre Dumnezeu în greutăți și nu mai știu cum să se roage. Deci asta face Duhul Sfânt. Și de-aia Duhul Sfânt este cel care a oferit dragostea lui Dumnezeu sau ne convinge de dragostea lui Dumnezeu. Dar veți vedea când vom ajunge în 8, capitolul 8, la un moment dat, faptul că noi suntem copii ai lui Dumnezeu, nu doar îl știm din faptul că Dumnezeu ne-a spus prin cuvânt că suntem copii ai lui Dumnezeu, ci această conștiință că noi aparținem lui Dumnezeu, suntem fiii lui Dumnezeu, ne-o certifică împreună cu Duhul nostru, Duhul Sfânt, și ne dovedește că noi chiar suntem copii ai lui Dumnezeu. Că vreau să spun că rolul Duhului Sfânt este unul foarte, foarte complex în tot acest proces. Dar Pavel deocamdată doar face o singură aluzie. Aluzia asta o să o înțelegem mai bine mai târziu. Dar în același timp, când vorbim de dragostea lui Dumnezeu care a fost revărsată în inimile noastre, nu se referă, conform capitolului 8, doar la dragostea lui Dumnezeu, ce înseamnă dragostea lui Dumnezeu față de noi, ci, conform capitolului 8, mai ales de la versetele 28 încolo, este și dragostea pe care noi o avem față de Dumnezeu. Este, de fapt, o
o urmare naturală a ceea ce Dumnezeu a realizat prin Hristos. Noul legământ, în Deuteronom 30:6, e o promisiune a noului legământ care, după cum știm și am explicat, s-a împlinit în Hristos și acest nou legământ are rolul de a tăia inima noastră împrejur ca să-L putem iubi pe Domnul Dumnezeu nostru din toată inima și așa mai departe. Iar Pavel în Romani 8 vede cum prin lucrarea lui Dumnezeu și a Duhului Sfânt și noi avem dragoste față de Dumnezeu. Deci, dragostea lui Dumnezeu a fost revărsată în inimile noastre, dar în același timp noi avem și noi dragoste față de Dumnezeu. Bun, și acum haideți să trecem la versetele 6 încolo. Căci, și acum explică dragostea lui Dumnezeu, da? Deci, ați văzut tot ce a spus până acum, a însumat în acest concept de dragoste și de acum încolo o explică. Zice, căci când eram noi încă fără putere, adică slabi, Hristos, la vremea cuvenită, a murit pentru cei, și e foarte important, nelegiuiți, pentru că cuvântul acesta, cuvântul acesta înseamnă despre ceea ce vorbește capitolul 4, versetul 5, și anume, fără Dumnezeu. Avram, ia uitați-vă, o secundă, mergem înapoi la capitolul 4, versetul 5. Zice, pe când cel ce nu lucrează, ci crede în cel ce socotește pe păcătos neprihănit, credința pe care o are el îi este socotită neprihănire. Adică e vorba nu de păcătos, ci este unul fără Dumnezeu. În greacă. Și în greacă e același cuvânt aici. În greacă, în capitolul 5, versetul 6, este același cuvânt. A murit pentru cei care sunt fără Dumnezeu. Da? Iarăși făcând referire și la Avram. Dumnezeu pe Avram, pe noi toți, ne-a făcut drepți atunci când noi eram fără El. Și Pavel vede în asta o exprimare a dragostei sau o materializare a dragostei lui Dumnezeu. Deci, când erai fără putere, când nu puteai absolut nimic, Pavel încearcă să dezvolte ce înseamnă această dragoste. Apoi, versetul 7. Nu, mai rămânem o secundă la versetul 6. La vremea cuvenită. N-am timp, adică nu că n-am timp, nu mă interesează Galateni 4:4, dar mă interesează, mi-aș dori să vă reamintiți doar de prima parte din capitolul 1, în care, în primele prezentări, am încercat să descriu, și apoi și în capitolul 3, când am vorbit că legea vorbește despre această neprihănire sau dreptate pe care Dumnezeu o va da. Ideea este că Dumnezeu, în planul său, în Vechiul Testament, în lege, a prezis momentul acesta care avea loc care s-a materializat în Hristos. Adică Dumnezeu a plănuit dinainte, la vremea potrivită, Dumnezeu în Hristos și-a împlinit ceea ce a promis în lege, și anume că va oferi dreptatea prin mila sa și prin harul său tuturor celor care cred în el, așa cum cred de Avraam, pentru că antidotul la păcat nu este ascultarea sau respectarea unor legi, ci este credința, pentru că problema păcatului sau originea păcatului este necredința. Bun, versetul 7. Pentru un om neprihănit încearcă să crească tensiunea la maxim, Pavel, și zice, pentru un om neprihănit sau drept, cu greu ar muri cineva, dar pentru binefăcătorul lui poate că s-ar găsi cineva să moară. Dar apoi Pavel trece la versetul 8 și zice, dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Așa că până aici, în versetele 6, 7, 8, explică de fapt ce înseamnă această dragoste, ca o însumare a tot ce a spus până acum în primele 4 capitole, dar e o manifestare a dragostei lui Dumnezeu. Bun. Și acum trece la ceva cu care o să ne ocupăm în capitolul 5 cât a rămas, apoi 6, 7 și tot capitolul 8. E foarte profund ceea ce urmează, pentru că Pavel zice, deci cu atât mai mult,
când suntem socotiți drepți. Deci acum deja suntem în starea de socotiți drepți. Prin sângele Lui vom fi mântuiți prin El de mânia lui Dumnezeu. Observați că iarăși apare ideea de mânie, ideea de pace din capitolul 1, din capitolul 5, versetul 1, dar 1:18, mânia lui Dumnezeu. Dar de mânia lui Dumnezeu nu ne scapă doar faptul că în Hristos suntem socotiți drepți, ci faptul că vom fi și mântuiți de El prin sângele Lui de mânia lui Dumnezeu. Și versetul 10 este explicat, mai ales a doua parte, vom fi mântuiți de mânia lui Dumnezeu, în versetul 10. Și explică că dacă atunci când eram vrăjmași am fost împăcați cu Dumnezeu prin moartea Fiului Său, cu mult mai mult acum, când deja suntem împăcați cu El, vom fi mântuiți prin viața Lui. Aș vrea să vedeți paralela. Vom fi mântuiți prin El de mânia lui Dumnezeu, vom fi mântuiți prin viața Lui. Doar că în greacă nu zice prin viața Lui, ci în viața Lui. În viața Lui. E o diferență. Traducătorii, când nu se sizează ceea ce vrea să spună Pavel, ei traduc cu prin, că e logic. Dar Pavel folosește intenționat, pentru că în ceea ce o să spună de la versetul 12, exact asta demonstrează că din Adam, din această stare de păcat, omul este reașezat prin credința în Hristos, în Hristos. De-aia salvarea vine prin viața lui. Și aici deja începe acel lucru despre care vorbeam. Pavel până acum a vorbit de modul în care suntem socotiți drepți. Da? Dumnezeu te socotește drept într-o relație bună cu El, ți-a iertat păcatele, nădăjduiești în faptul că vei avea parte de slava Lui, chiar și în greutăți, dar, Pavel de acum înainte spune, și ăsta e un cuvânt cheie, vom fi mântuiți în viața Lui. Adică Pavel spune că odată îndreptățit, omul în și prin viața lui Hristos trăiește o altă viață. Deci în și prin viața lui Hristos trăiește o altă viață. Dacă observați în versetul 9 și 10, sunt două faze. Prima fază este că suntem deja socotiți drepți. Deci ăsta este un dat deja. Acum suntem drepți, socotiți drepți. Dar de mânia lui Dumnezeu vom fi salvați de acum înainte. Cum? În viața lui Hristos. Cum în viața lui Hristos? Și de acum înainte Pavel încearcă să demonstreze de la versetul 12 și capitolul 6 în mod special, faptul că omul în viața lui Hristos și puterea vieții lui Hristos trăiește o altă viață în care nu mai este rob al păcatului și nu mai trăiește în păcat, ci este salvat din această robie a păcatului, lucru la care este ajutat la maxim de către Duhul Sfânt care ne-a fost dat. Așa că de acum înainte începe să vorbească despre trăirea creștină, despre faptul că mânia lui Dumnezeu nu de aia nu este asupra noastră pentru că suntem drepți, ci pentru că nici nu mai are motiv să ne condamne, pentru că deja nu doar că suntem drepți, nu mai trăim în păcat, nu mai trăim în robia păcatului, ci trăim conduși de către Duhul lui Dumnezeu. Ideea asta o să ajungă la punctul culminant abia în capitolul 8, versetul 1 și tot ce urmează de acolo înainte, în care zice că nu mai există nicio condamnare. Până acum era condamnare, dar acum nu mai e condamnare. Dar condamnarea nu de aia nu există, o să spună Roman 8:1, pentru că suntem socotiți drepți prin credință, nu? Ci pentru că după ce suntem socotiți drept prin credință, prin viața Lui și în viața Lui, prin Duhul Sfânt, noi nu mai trăim o viață în păcat, ci trăim o viață în care suntem eliberați de robia păcatului, și trăim o viață în care suntem duhovnicești, conduși de Duhul lui Dumnezeu, care de acum înainte nu mai suntem în ceea ce în Roman 7 o să descrie
robia păcatului, vreau să fac binele, nu-mi iese. Și Pavel zice, vrei să faci binele și ți iese, pentru că în victoria lui Hristos ai un nou statut, ești reașezat în Hristos și ceea ce nu se putea până acum, acum în Hristos devine posibil, devine accesibil. Așa că de acum înainte despre asta va vorbi, că în Hristos avem o nouă viață în care tu nu mai trăiești în păcat. De-aia nu ești doar îndreptățit de către Dumnezeu, socotit drept, ci după îndreptățire se întâmplă ceva în viața omului prin credința în Hristos, prin care el scapă din robia păcatului și viața lui Hristos devine viața lui prin Duhul lui Dumnezeu și trăiește o altă viață. Ok. Deci, revenim, căci dacă atunci când eram vrăjmași am fost împăcați cu Dumnezeu, prin moartea Fiului Său, cu mult mai mult acum când suntem împăcați cu El, vom fi mântuiți în viața Lui. Și nu numai atât, dar ne și lăudăm, nu bucurăm, în Dumnezeu, prin Domnul nostru Hristos, Iisus Hristos, prin care am căpătat împăcarea. Ia uitați-vă în aceste două versete, 10-11, apare de 3 ori ideea de împăcare, care iarăși duce înapoi la capitolul, la versetul 1, avem pace cu Dumnezeu. Când eram vrăjmași, în versetul 9, în versetul 10, când eram vrăjmași, suntem împăcați cu Dumnezeu. Deci am primit împăcarea cu Dumnezeu. Ne lăudăm cu Dumnezeu. Și știți ce e interesant aici? Nu știu dacă am spus-o altă dată, trebuia să o spun și altă dată. Trebuia să o spun și la capitolul 4, ultimele versete. Aici este vorba de Dumnezeu. Ne lăudăm în Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. Nu există nicăieri acea inepție care există aproape în toate religiile creștine, care este un păgânism groaznic, grosolan. Că Dumnezeu a fost un Dumnezeu rău și Hristos i s-a făcut milă de noi și El a fost între Dumnezeu și noi și ne-a împăcat cu Dumnezeu, ca și cum Dumnezeu în mânia sa ar fi vrut să ne sfâșie. Povești păgâne care sunt pline în învățăturile creștine, în toate religiile. Normal că sunt excepții în fiecare religie, câte un preot cu siguranță a observat că e o chestie păgână, pentru că Pavel zice, Dumnezeu a făcut toate acestea în Hristos. El ne-a împăcat. El ne-a împăcat, e lucrarea lui Dumnezeu, e inițiativa lui Dumnezeu, totul e a lui Dumnezeu. Nu este Dumnezeu și între Dumnezeu și noi Hristos care îi se face milă de noi pentru că Dumnezeu este destul de rău și mânios pe noi și atunci nu. Tot ce este și am primit în Hristos este lucrarea lui Dumnezeu. Această idee că cineva împacă un Dumnezeu mânios este o idee păgână care din păcate s-a înfilipat și în creștinism. Tot ce avem în Hristos este lucrarea lui Dumnezeu. Observați de câte ori apare ideea de împăcare, observați de câte ori apare ideea de laudă, încă o dată ne lăudăm, încă o dată ne lăudăm, încă o dată ne lăudăm. Deci ne lăudăm în continuu cu cine? Cu Dumnezeu și cu ceea ce Dumnezeu a făcut în Hristos. Până atunci oamenii se lăudau cu altceva, iar acum se laudă cu ceea ce a făcut Dumnezeu și este Dumnezeu pentru ei. Dar pentru mine e foarte important să vedeți ideea asta, ruptura asta la versetul 9 și 10. Suntem drepți, dar după ce suntem drepți, după aia Dumnezeu a făcut ceva și face ceva în continuare, ca noi, după să nu mai cădem sub mânia Lui, să nu mai cădem, Romani 8:1, sub condamnarea Lui, ci face ceva și în continuare, după ce am fost socotiți drepți, El face ceva ca această stare din care ne-a scos prin îndreptățire să nu se mai repete. Și această stare o realizează prin viața lui Hristos. Noi suntem oameni noi prin viața lui Hristos. Asta este cuvântul cheie. Viața lui Hristos este cea care ne face să trăim o altă viață. Și de acum înainte
de la versetul 12 până la sfârșitul capitolului, exact asta o să demonstreze Pavel. Din Adam, din starea noastră de păcătoși în care am fost născuți, din Adam, Dumnezeu pe cei care cred în El îi reașează în Hristos. Și la asta se referă această expresie, în viața Lui. Adică în viața lui Hristos, noi s-a schimbat ceva radical în noi. Deci noi, vedeți, creștinism nu e despre, Iisus a murit pentru noi. E adevărat lucrul ăsta, să nu-mi bat joc de chestia asta, e foarte serioasă și valoroasă. Dumnezeu a murit pentru noi, ne-a iertat păcatele, dar acum ai grijă că trebuie să asculți, trebuie să faci, trebuie să faci. Nu e așa. Ci Dumnezeu, prin jertfa lui Hristos, a făcut posibilă, a făcut o schimbare radicală în raportarea noastră la păcat și față de păcat și în, asta spune în Efeseni și în Galateni, în robia prin care eram cum să zic, robia față de puterile întunericului, față de duhurile necurate, Dumnezeu ne-a salvat. Și prin această salvare Dumnezeu pune la dispoziție ca noi să fim alți oameni duhovnicești, o să spună în capitolul 8, oameni care au gândul Duhului, nu mai au gândul cărnii păcătoase. Este o schimbare radicală pe care Dumnezeu o face în noi. Dumnezeu nu zice, am murit, de acum înainte fii bun, că dacă nu te pleznesc. Ci Dumnezeu face posibilă printr-o schimbare radicală în viața noastră ca această stare de dreptate în care am intrat prin Harul lui Hristos să fie păstrată în continuare. Și despre asta vorbește tot Roman 5, 6, 7 și normal o să vedeți punctul culminant în Romani 8. Bun, cam despre asta ar fi fost vorba. Bun. Ok. Bun. Dacă aveți întrebări sau dacă n-am explicat bine ceea ce e posibil. Prima parte este, adică pentru mine, și acceptabilă și cred în prima parte. Cea legată de faptul că prin har, deci îți dă, e ca un gir pe care îl dă omului și te consideră drept. Partea a doua, deci mecanismul ăsta, dacă pot să-i spun așa, al transformării, care cu Duhul Sfânt, nu este, așa mă închipui, așa ceva, de mâine e alt om, îl vezi că e altul. Nu? Deci se întâmplă ceva, poate la unii mai repede, la alții mai încet, dar sau, nu știu, poate n-am înțeles. Sau e vorba de un proces care te apropie mai mult de Dumnezeu, te lași călăuzit de Dumnezeu, cumva. Astea sunt expresii, de ale noastre, chestii cu care ne-am obișnuit. Pavel spune în Romani altceva. Pavel le spune în Romani că noua viață este posibilă printr-o putere divină, supranaturală și prin faptul că a schimbat ceva în raportarea noastră față de păcat și față de puterile întunericului. Asta spune Evangheliile. Și în faptul că noi suntem și primim mereu suport divin. Vei vedea în Romani 8, 11 mai ales, dar 10, 11, în care ni se va spune că puterea învierii lucră în noi. Adică tot ceea ce ni se întâmplă în umblarea creștină este o minune permanentă, repetabilă, în puterea și prin puterea Dumnezeului care învie morții, care iarăși face referire, cum am spus, la Romani 4, 17, 18, 19, 20, 21, 22, faza cu Avram. Că a crezut că chiar dacă el, trupul lui e mort, chiar dacă nevastă sa e moartă, Dumnezeu, dacă a zis, învie. Și poate să facă lucrul ăsta. Și este vorba de o credință. Vezi, totul merge prin credință. Este credința în această realitate care apoi face accesibilă nu ascultarea mea, ci primesc putere pentru a asculta.
Pur și simplu este o minune divină, același Duh pe care, aceeași minune care s-a manifestat la învierea lui Hristos este dată omului. Și atunci să spună omul că nu mere, că trebuie să aștept 30 de ani. Nu există. Asta nu înseamnă că nu mai poți să greșești sau ăsta, dar este în momentul în care ești îndreptățit, din momentul ăla, noua viață duhovnicească este pusă la dispoziție. În Romani 8:13 o să vedeți că de-aia zic că trebuie aștepta până acolo să clarifică multe lucruri. În Romani 8:13 o să spună că dacă trăiți după trup, mori automat. Dar dacă prin Duhul veți ucide pornirile firii păcătoase, veți trăi. Deci, noi nu mai suntem datori firii să trăim după fire. Pentru că nu mai suntem sub lege. Ci noi suntem sub har în care devine accesibilă puterea lui Dumnezeu care învie morții. Faptul că noi aparținem lui Dumnezeu în Romani 8 o să fie foarte clar. Este semnul distinctiv că suntem sau nu suntem ai lui Dumnezeu. Cine n-are Duhul lui Dumnezeu, nu e a lui. Să facă, să învârtă, să țină, să stea peste cap. Pentru că nu are cum să fie a lui. Nu există viață spirituală fără suport și ajutor supranatural constant. Asta normal că, iarăși revenim la ideea de credință. Credința nu este doar că cred că Hristos Dumnezeu m-a iubit, mă consideră drept, am pace și de-astea. Înseamnă și asta, bineînțeles. Dar înseamnă că omul, firea lui păcătoasă, care îți cere drepturile și presiunea societății și a păcatului, omul este salvat din această robie și totdeauna prin credința în lui Dumnezeu alege ca trupul lui mort, ca al lui Avram, o să vedeți, din cauza păcatului trupul nostru este mort. Nu putem face binele. Trupul nostru mort totuși să fie viu, pentru ca să trăiască Dumnezeu în el prin puterea sa și faptele bune sunt o manifestare a acestei puteri divine care este în viața noastră. Și da, este ceva accesibil, dar asta se crede. Noi n-am fost învățați să credem în asta. Nouă ni s-a spus crede, Dumnezeu te-a mântuit, te iubește, dar și trebuie să faci. Trebuie să faci. Adică trebuie să alegi să crezi. Veți vedea cât de frumoasă va fi paralela între Romani 8, mai ales versetele 9, 10, 11, dar 10, 11, și Romani 4, 17 la 21 sau 22, nu mai știu cât. E exact aceeași idee, doar că de la Avram luată și aplicată la viața de credință. Așa cum Avram a crezut, deși era mort trupul lui și a Sarei, că Dumnezeu poate să ducă la viață, tot așa zice în Romani 8, noi suntem din cauza păcatului morți, mici. Vreau să fac binele, nu pot. Dar, dacă crezi și ești în Hristos și crezi în Duhul Sfânt, dacă Duhul lui Dumnezeu care l-a înviat pe Hristos din morție în noi, atunci și noi putem să trăim o altă viață, chiar dacă trupul nostru este, cum să spun, ajută-mă, Horea, incapabil, impotent, da? Să facă ceva bun. Nu poate. Cum Avram nu putea să aibă copii, noi nu putem să facem binele, dar puterea lui firea pământească este ceva să zic, nu implementat, ci o moștenim de la primul păcat sau tendința. Exact asta spune Roman 5, că din Adam, pe noi ne reașează în Hristos. Dacă Dumnezeu ar zice, Horia, tu ești drept de azi înainte. Ok. Și ești acum drept. Că după aia faci mizerie. Și atunci Dumnezeu zice, Pavel, nu doar că te socotește drept, ci te pune într-o altă situație. Te scapă din robia propriului tău păcat, din robia puterilor întunericului. Aici nu vorbește în Roman mult despre asta, dar vorbește în Efeseni, în Galateni, în toate evangheliile se vorbește despre asta, dar te scapă din robia asta și atunci
cu puterea lui, scăpând din robia asta, ai altă perspectivă, cu alte cuvinte, știi? Nu mă închipuieți. E una când îi dai omului, știi, e aceeași proverb, îi dai omului să mănânce astăzi, da? Și ți se spune să-l înveți să pescuiască. Adică nu-i dai un pește, ci îl înveți să. Exact Dumnezeu asta face. Dumnezeu nu ne socotește drept. Ok, ești drept și de acum înainte chinuie-te și îți spune că din această stare te pune într-o altă stare. Din moștenirea ta din Adam și în Adam în care erai și era normal să fii, te reașează în Hristos. Și atunci, cum viața lui Adam, moartea lui Adam a dominat viața ta și păcatul, la fel, viața lui Hristos va domina și va caracteriza viața omului care crede în el. Dar la baza tuturor acestor chestii sau lucruri stă credința. Credința nu doar că Dumnezeu ne-a mântuit și că ne iubește, toate sunt adevărate, nu vreau să-mi bag joc de ele, dar vreau să spun că nu e doar atât, ci este faptul că Dumnezeu a supus firea mea, eu nu mai sunt dator să împlinesc pofta firii, eu nu trebuie să împlinesc și prin puterea lui pot să spun nu și să ucid pornirea firii păcătoase pentru că sunt eliberat în Hristos și sunt într-o nouă stare. E ca și cum veți vedea în capitolul 6, e ca și cum o celulă de închisoare, da? Ușa este deschisă. Poți să ieși, poți să rămâi, poți să intri. Dar în Hristos s-a deschis ușa și tu ești liber. Liber de păcat. Nu libertinist de stat tâmpit pe care îl înțeleg alții creștinii câteodată ciudat, ci ești liber de păcat. Dar poți oricând să revii. Această libertate e o stare în Hristos, dar e și un ajutor și un suport al Duhului Sfânt. Rolul Duhului Sfânt este foarte, foarte complex. Rolul Duhului Sfânt va fi descris foarte mult de la Romani 8:17 până la sfârșitul capitolului, sau mai ales până la 30 ceva, în care rolul Duhului Sfânt este acela de a ajuta, de a oferi suport chiar și în greutăți, atunci când ți-e greu, când ești pus la încercare, când suferi. Da? Te ajută în rugăciune, te ajută să te convingă că ești copilul lui Dumnezeu, e o asigurare în plus față de ceea ce știi deja. Deci Duhul Sfânt face toate chestiile astea, face rugăciunea noastră acceptabilă. Adică chestia asta pentru a trăi o nouă viață, toată logistica, că e un cuvânt bun de data asta, logistica asta, este pusă la dispoziție de către Dumnezeu. Dar tu trebuie să o crezi în credință. Așa cum tu nu știi că ai pace cu Dumnezeu și că vei avea parte de slava lui Dumnezeu decât doar prin credință, pentru că n-ai pus mâna pe ea. Pavel zice în Romani 8, dacă vedem, de ce mai nădăjduiește omul? Păi nu trebuie să nădăjduiești, decât nădăjduiești ceea ce nu vezi. Dar tot prin credință. Vezi că firea ta își cere drepturile. Da, îți cere. Dar în Hristos ești un om nou și prin puterea Lui, în credința în puterea Lui, poți să trăiești o altă viață. Despre asta e vorba. Asta este partea minunată a creștinismului, care nu are de-a face cu să faci. Deși trebuie să crezi mereu în această realitate. Și când crezi, la un moment dat se vede în viața ta, dar nu este nimic ceea ce faci tu prin puterea ta, ci ceea ce se întâmplă în tine pentru că crezi că ai fost eliberat din această robie. Nu e vorba despre ceea ce spune creștinismul așa de obicei, că trebuie să faci asta ca Dumnezeu să. Trebuie să faci asta ca să fii mântuit. Nu! Pentru că ești mântuit, Dumnezeu îți pune la dispoziție o nouă viață în care se numește viață duhovnicească, nu viață trupească, carnală, păcătoasă. Da. De-aia spune Roman 12 frumos, nu vă potriviți chipului veacului acestuia că, da, nu. Mă gândesc că asta nu numai legat de lupta cu păcatul, ci de transformarea în bine, adică să faci binele, să iubești, că noi aici vorbim foarte mult despre păcat și să faci bine, să te implici în ajutorul celor, dacă nu mai avem timp, să arăți dragostea, adică să-L iubești, deci probabil că numai, adică sigur, dragostea adevărată creștină este doar prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Că poți să faci fapte bune, adică să ajuți pe cineva și așa, că ești de treabă.
Exact asta e diferența. Viața duhovnicească este mai mult decât a ține legea. Viața duhovnicească este mult peste legea, adică peste a nu face rău, a nu comite păcat. A nu comite păcat înseamnă să nu furi. A fi duhovnicesc înseamnă să lucrezi, spune Pavel în Efeseni 4, și să dai celui care duce lipsă. Da? A fi duhovnicesc înseamnă nu doar să nu-i faci rău celuilalt, ci în momentul în care ți-a făcut să-l și ierți. Veți vedea în Roman 8:12, de la 21, citiți până la sfârșitul capitolului, să vedeți ce chestii profunde, că stă mintea în loc. De fapt, sunt citate